Te simți urmărit de invidie și vorbe rele? Ascultă acum rugăciunea către Domnul și scapă de gândurile necurate ale dușmanilor și ale oamenilor răuvoitori. Doamne, Dumnezeul meu, măritu-te-ai foarte, într-o strălucire și în mare podoabă te-ai îmbrăcat. Cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, cel ce întins cerul ca un cort cel ce acoperi cu ape cele mai de deasupra ale lui, cel ce pui norii suirea ta, cel ce umbli peste aripile vânturilor, cel ce trimiți izvoare în voi prin mijlocul munților vor trece ape. Adapă se vor toate fiarele câmpului, asinii sălbatici, setea și vor potoli, peste acelea păsările cerului vor locui, din mijlocul stâncilor vor da glas cel ce adăpi munții din cele mai de deasupra ale tale, din rodul lucrurilor tale, se va sătura pământul. Toate către tine așteaptă ca să le dai lor hrană la bună vreme. Dându-le lor tu, vor aduna. Deschizând tu mâna ta, toate se vor umple de bunătăți. Dar întorcându-ți tu fața ta, se vor tulbura. Luavei duhul lor și se vor sfârși și în țărână se vor întoarce trimite vei Duhul tău și se vor zidi și vei înnoi fața pământului. Fie slavă Domnului în veac! Veselisiva Domnul de lucrurile sale! Cel ce caută spre pământ și îl face pe el de se cel ce se atinge de munți și fumegă. Cânta voi Domnului în viața mea, cânta voi Dumnezeului meu cât voi fi. Plăcute să fie lui cuvintele mele, iar eu mă voi veseli de Domnul. Piară păcătoșii de pe pământ și cei fără de lege, ca să nu mai fie. Binecuvântează sufletul meu pe Domnul, acum și în veacul veacului. Amin.